De mult în vremuri îndepărtate, pe vremea miracolelor, exista o vrajă ce deschidea porțile tărâmului magic al poveștilor, unde eroii erau adevărați. Abracadabra! Urmează Simsalagrim. Mica sirenă. Eu data viitoare să ne luăm o parașută. Uite ce sus. Privește partea bună. Uneori nu există niciuna. Ba, există. Nu e decât apă. Uite, o corabie. Asta e șansa noastră. Am putea ateriza pe pânză. Capitane Smothers, Da? v-am spus vreodată cât... De mult vă place să călătoriți în jurul lumii în căutarea aventurii, dragostei și... care era ultimul lucru? Oh, da! A neprevăzutului! Și... Și că abia așteptați să o întâlniți pe fata visurilor? Da? Nu, sire, nu cred că mi-ați spus niciodată. Spre Vela Mare! Vela Mare! Aventură, iubire și neprevăzutul, desigur. Așa că, acum voi pleca. Mă întorc repede. Da, ai mai spus, de 2 ori. Ce mai aștept? Corect. Doar că n-am mai fost la suprafață niciodată. Și e în ordine. Acum ai voie să te duci. Azi faci 15 ani. Trăiește-ți viața. Corect. Deci, acum mă duc la suprafață. Mă întorc repede. Da, ai mai spus. De 3 ori acum. La suprafață. La suprafață. Ajutor! Nu puteți respira? Mulțumim că ne-ai salvat viețile. Eu sunt Doc Coroc, învățat, virtuoz. Iar eu sunt Yo-Yo, cel mai mare aventurier din totdeauna. Voi doi probabil că v-ați rătăcit de la suprafață. Azi e ziua voastră norocoasă. Exact acolo mă duc și eu. Haideți să vă arăt drumul. Lucrurile arată mai bine. E superb. N-am crezut că o să mai vedem soarele. Soarele e chestia aia mare. Înțeleg și... în numele lui Neptun, aia ce e? O corabie, se numește corabie. Și creatura superbă de pe ea? Asta e ceea ce numim noi un prinț chipeș. Dacă îți plac chestiile de genul ăsta.
Îi plac sirenele. N-am mai văzut așa ceva. Cineva s-a îndrăgostit. Știi că încă fredonez, nu? Serios? Capitane Smothers, ați auzit ceva? Un sunet strident? Nu, sunteți sigur că vă simțiți bine? Desigur, aș putea să spun că era un sunet chiar plăcut. E mai bine să vă duceți sub punte, maestate. Vântul s-a întețit un pic. S-a întețit puțin? Nu sunt din zahăr, să știi. Știu ce spun, maestate. S-a întețit un pic, era o glumă. Firește. Aveți grijă! Nu e asta cea mai frumoasă creatură din întreaga lume? Da, pot spune că nu arată rău pentru un prinț schipeș. Mai important e că e în viață și se pare că va supraviețui. Stai, vine cineva. Oameni, repede! Tot trebuie să mă vadă! Ah! Oh, ești bine? Ce s-a întâmplat? Ultimul lucru pe care mi-l amintesc, o furtună mare, corabia... Ești în siguranță. Te simți bine? Nu mi-am rupt nimic, sunt bine, deci. Mai era cineva aici. N-am apucat să-l văd bine. Furtuna m-a băgat în sperieți. Apropo, mă numesc Vincent. Iar tu? Eu sunt Arabella. Vino, te vom duce în templu. Nu pleca, scumpul meu prinț! Oare îl voi mai revedea? Bineînțeles. Dar cum? Suntem despărțiți de uscat și de mare. Oh, mi-aș dori mult să fiu om. Să am și eu picioare, să mă duc la el, să dansez cu el, s-ar îndrăgosti de mine. Ar fi nevoie de o vrajă puternică, nu? Pentru picioare mă refer. Da, o vrajă foarte puternică. Aș putea întreba pe cineva, pe vrăjitoarea mării. Vrăjitoarea mării? Încântător, nu-i așa? Oh, absolut fermecător. Așa că te rog, fierbinte, crezi că poți să faci ceva pentru mine? Vrei să fii om, de dragul iubirii. Da, Știi că sirenele trăiesc de 5 ori mai mult ca oamenii.
Și renunți la asta? Pentru șansa de a fi cu prințul meu, da. Vreau să fiu om, ca să fiu cu el, ca să fiu fericită. Pot să-ți dau ceva pentru asta. O licoare ce-ți va da chip de om. Da, exact asta vreau. Vei avea picioare și vei avea chip de om, dar cu un preț. Să sperăm că unul bun. Mă cam îndoiesc. Îți voi da orice. Care-i prețul? Nu o să te coste niciun bănuț, Asta e un preț bun. dar te va costa glasul. Vei putea fi cu prințul tău, dar nu o să mai poți vorbi sau cânta vreodată. Nu accepta, nu accepta, nu. Accept. Ai făcut o alegere. Păi, e un prinț extraordinar. Sper să fie un prinț uimitor. Odată ce vei avea picioare, nu o să poți să le folosești ușor și te vor durea. Dar există șanse să fiu cu prințul. Asta depinde de tine. Dar dacă nu îi vei câștiga dragostea, a doua zi te vei transforma în spumă de mare. Nu pare deloc un târg bun. Da sau nu? Nu mă pot uita, sigur. Nu-ți place să fii sirenă? Viața pe care o ai, cine știe, poate după ce o să-l cunoști, nu o să-ți mai placă prințul. Știu că aveți intenții bune. Poate că în viață ai o singură șansă la adevărata fericire. Asta e șansa mea. Ești bine? M-ai speriat? Eu sunt Vincent. Prințul Vincent. Iar tu cine ești? Nu poți vorbi. Am dreptate? Dați-ne voie, v-am putea ajuta noi. Sire, fata crede că sunteți un prinț tare echibeș. Serios, da? Prietenul meu vrea să spună că fata vă place foarte mult. Oh, păi în cazul ăsta îmi acorzi acest dans? Oh, da. Ce e aia? Este tata, e aici! Trebuie să-mi iau la revedere, frumoasa mea. A fost o plăcere să te întâlnesc și pe voi doi. Poate că ne vom reîntâlni într-o zi. Lăsând la o parte faptul că a plecat, aș zice că a fost o prezentare foarte bună. Da, cred că te place. Pari în toane bune, fiule. Oh, tată, parcă aș zbura.
Pentru prima dată în viață m-am îndrăgostit. E un sentiment pe care nu l-am mai avut până acum, nu așa? Îmi pare rău să aud asta, fiule. Da, știu asta. Nu mai trebuie să-ți reamintesc. Nu, știu deja. Ai venit aici să te însori cu fiica regelui Donatello. Să se însoare cu fiica regelui? De asta ai venit aici. Ai încuvințat. Asta ai promis. Știu, tată, dar m-am îndrăgostit. Mâine te vei însura cu cine trebuie. Nu, tată, nu mă voi însura, cât timp iubesc pe alta. Și cred că mi-a salvat viața. Ți-a salvat viața? Când corabia mea a fost înghițită de ape, ea e cea care m-a dus în siguranță la țărm. Ți-ai pierdut mințile, fiule? Fiica regelui Donatello e afară chiar în clipa asta. Încetează cu smintelile. Atunci am să-i spun cu gura mea că nunta este anulată. Tocmai ai făcut-o. Oh! Nu am vrut să fiu nepoliticos. Spune ce ai de spus. Nu mă pot căsători cu tine, fiindcă sunt îndrăgostit de o altă fată. De altă fată? De o fată minunată cu numele de... Arabella? Tu ești fata regelui Donatello? Da, eu sunt. Dar credeam că ești novice la templu. Sunt. Tata m-a trimis acolo să învăț, dar sunt prințesa Arabella, fiica regelui Donatello, și voi fi regina ta. În viața mea n-am fost mai fericit. O, da, se poate desface vraja. Poți să fii iar sirenă, să-ți recapeți glasul și să trăiești până la sfârșitul zilelor tale. Dar alegerile rele nu se desfac ușor. Trebuie să plătești un preț. Sper că nu e mai rău decât ultimul preț. Trebuie să-l elimini pe prinț în seara nunții. Ce? Ce-a spus? Dar Nu există altă cale. Nu se poate așa ceva. Cum poți cere așa ceva? Cu cât mai mare e dorința, cu atât mai mare e sacrificiul. trebuie să existe o altă cale. Toate licorile astea, vrăjile... Zi mersi că există o soluție. Ia-l cu tine și gândește-te la asta. N-ai mult timp. Nu e corect. Cum ar putea fi fericită mica sirenă când astea îi sunt alegerile? N-ar putea. Atunci ce opțiune are? Poate că nu-și va găsi fericirea proprie, dar le va oferi altora fericire. Este locul unde ne-am întâlnit. De aceea este și locul perfect unde ne vom uni pe vecie, nu crezi? Dacă nimeni nu are nimic împotrivă, prințul și prințesa se vor uni în cununie regală. Îți poți săruta soția regină. Nu putem face nimic pentru ea? Poate că putem. Hai, Unde ne ducem? în locul tău preferat. Oh, bine. Ăsta nu e locul meu preferat. Glumeam. Ah, V-ați întors? ah, ah. În privința sirenei, Nu-și va pierde viața, nu? Bineînțeles că nu.
are de făcut o alegere. O alegere între două lucruri groaznice. Asta nu se numește alegere, Mai există o cale de a supraviețui și de a trăi veșnic? Atunci de ce nu i-ai spus? Fiindcă dacă ar ști, n-ar putea să o aleagă. Ce trebuie să facă? Să se sacrifice pe sine pentru altcineva. Dar nu-i spuneți, nu poate face asta știind că va avea de câștigat. Și dacă nu o să fac asta? Și dacă nu se va sacrifica pentru altcineva? Atunci își va pierde viața. Plecați acum, am spus deja prea multe. Unde s-a dus? Nu-mi spune că... Pumnalul, a luat pumnalul. Trebuie să o oprim! Nu face asta. De-ar putea vorbi cu noi. Și acum ce o să faci, micuță sirenă? Nu vrea să o urmăm. Adio, mică sirenă. Adio, mică sirenă. Acum faci parte dintre noi. Ești o fiică a aerului. Bine ai venit! Wow, Ioio, ai văzut? Așa cum spunea vrăjitoarea mării, acum e un spirit, va trăi veșnic. E atât de minunat, atât de minunat. Doar nu... M-ai făcut să plâng, dă-mi Batista. Cred că e timpul să plecăm de aici. Simsa! Simsala! Simsala Grif! Hop, hop. Crezi că e fericită? Da, cred că e fericită. La revedere! Și-au trăit fericiți până la adânci bătrâneți.
Au dublat în limba română Sebastian Lupu, Richard Balint, Răzvan Vicoveanu, Anca Sigmirean, Petre Ghimbășan, Sorin Ionescu. Traducerea și adaptarea Estera Chelariu. Regia Alina Leonte și Ion Druscuț. Dublajul a fost realizat în studiourile BTI.